Salut, sunt David și astăzi vreau să ne dăm cu skateboard-ul cu baba mea. Pentru că eu ne-am făcut canal doar să mă dau cu skateboard-ul și poate eu să mai iau un alt skateboard, cam așa. Și eu spus un om lui mama că vrea să-mi dea alt skateboard mai bun care și l-a luat nepoțul. Iată că, așa că mai lungim mult vlogul, dați un subscribe ca să fie treaba și să facem 100.000 de abonați, să luăm și noi butonul ăla la forță. Vizionare plăcută. Sper să nu ne mănânce câinele! Uitați-vă! Ia! Hai, baba mea! Îți cam uitat pichișoare că nu ne-a făcut alți bani. Deci, aproape am ajuns acasă. Da, să știți că o să fie bine. Eu cred că azi îmi dea skateboard la cuș. Deci, ia aproape am ajuns. Și uitați-vă, și casa mea. Cei care nu știu, stau aici. Am mai stat undeva, dar m-am ocupat. Pa! Dați un like și un subscribe ca să facem mai mulți subscriber, să fie mai mulți în canalul nostru, să ne facem mulți și mari, că știți vorba așa, unde-s mulți puterea crește. V-am pupat! Pa!